Salutare pariuri! Pentru ziua de miercuri, tipsterii noștri de pe site-ul biletul-zilei.com v-au pregătit 8 pronosticuri. Haideți să le vedem! Saint Petersburg, Magnitogorsk. Gazdele vor avea pentru acest joc jumătate de lot invalid, numai puțin de 17 jucători fiind plasați în carantină. Astfel, antrenorul acestora va avea o misiune extrem de dificilă și va fi nevoit să trimită pe gheață jucători fără prea mare experiență. În aceste condiții, oaspeții nu ar trebui să aibă probleme în a marca 3 goluri. Aceștia au o medie de peste 2,5 goluri marcate per meci și, prin urmare, tipsterul Andrei Cinculescu recomandă pariul de la Unibet peste 2 goluri asiatice Magnitogorsk. Wade continuă cu pronosticurile din competiția de basket Eurocup și crede că meciul dintre Gran Canaria și Nanterre va fi mai echilibrat decât o arată cotele. Gran Canaria a câștigat norocos în prima rundă din Eurocup, iar meciul pe care trebuia să-l joace în weekend împotriva lui Real Madrid a fost amânat din cauza că cel mai bun jucător al ei a fost infectat cu COVID. În opinia tipsterului Wade, francezii de la Nanterre au șanse mari să speculeze problemele din tabăra adversarilor, așa că pentru acest meci recomandă pariul de tip handicap Nanterre plus 10,5 puncte. Olanda, Mexic. Ținând cont că ambele echipe practică un fotbal ofensiv, tipsterul CR7 crede că o confruntare amicală între acestea nu poate fi altfel decât spectaculoasă. Cele două echipe joacă de regulă cu 3 atacanți în primul 11 și au ca punct forte jocul ofensiv. Prin urmare, tipsterul nostru propune pariul total goluri 3+. Italia-Moldova. În opinia tipsterului David Chirilă, italienii vor întâlni niște adversari modești și este puțin probabil ca jucătorii din defensiva Italiei să comită greșeli împotriva naționalei Moldovei. Diferența dintre cele două echipe este mult prea mare, așa că pronosticul tipsterului nostru este că Italia va câștiga fără să primească gol. Portugalia-Spania. Portughezii au un lot omogen, iar pe lângă acest lucru se pot bucura de faptul că Ronaldo traversează o formă foarte bună. De cealaltă parte, Spania se menține la același nivel ridicat cu care ne-a obișnuit, fiind în continuare una dintre cele mai puternice naționale din Europa. Ținând cont de calitatea jucătorilor care vor fi pe teren la acest amical, tipsterul Andrei Chiriță se așteaptă la un adevărat spectacol și mizează pe pariul ambele echipe marchează. Franța-Ucraina. Tipsterul BMG spune că echipa Franței are o forță ofensivă formidabilă, în special atunci când evoluează pe teren propriu. La ultima partidă de acasă, francezii au marcat de 4 ori împotriva Croației, iar în 6 din ultimele 7 meciuri au fost primii care au marcat 2 goluri. De cealaltă parte, ucrainienii se confruntă cu probleme mari de efectiv, așa că pronosticul lui BMG este că Franța va fi echipa care va ajunge prima la 2 goluri. Rublev Tsitsipas. În opinia lui Tennis Tipster 92, acest meci are un mare potențial de a se decide în urma a 5 seturi. Cei doi jucători s-au acomodat cu condițiile dificile de anul acesta de la Paris, iar acum va fi destul de dificil pentru a pronostica cine va avansa în faza următoare. Tipsterul nostru se așteaptă la un duel echilibrat și mizează pe pariul de peste 39,5 game-uri. Austria-Grecia. În ultima perioadă, ambele echipe au arătat eficiență pe faza ofensivă, dar totodată au întâmpinat probleme pe faza de apărare. Austriecii vin după o înfrângere neașteptată suferită în fața României, în timp ce grecii vin după 5 meciuri consecutive fără eșec. Pronosticul tipsterului Radu Oprea pentru acest meci este ambele echipe marchează sau total goluri 3+. Dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să ne lași un like și să te abonezi la canalul nostru.